E un caft în două ture. În prima tură am ieșit un pic ciufuliți, dar asta nu înseamnă nimic, pentru că diferența sunt 700 de voturi. Dar trebuie să scoatem încă 3.000 jumate de voturi curate față de ce am avut până acum, ca să avem câștigăm. Păi, asta este o concluzie bună. Deci următoarele 2 zile focus pe adresele de e-mail, da? Acum în BN se va stabili calendarul exact pentru turul 2. Deci focus pe adresele de e-mail și apoi focus pe scos oamenii la vot. Deci corecturile de adrese faceți-le în HubSpot începând de astăzi, toate care le verificați și vă uitați voi care au zis că n-au primit. Mai uitați-vă odată, poate un spațiu în plus sau vreun căcat care nu se vede din prima. Deci corectura se face în HubSpot pentru că încărcarea registrului se va lua din HubSpot cu adresele care vor fi în HubSpot sâmbătă seara când o să dăm drumul la vot. Refaceți, uitați-vă pe lista la care n-au votat și corectați voi, dacă aveți acces la HubSpot, corectați voi adresa de e-mail. Pe prima bătălie care nu ne iese din prima, ceea ce înseamnă că e caf pe bune, nu se dă nimeni abătut. Dacă suntem montați și trage de fiecare coleg, o să ne iasă. Deci nu există altă opțiune. E un caft în două ture. În prima tură am ieșit un pic ciufuliți, dar asta nu înseamnă nimic, pentru că diferența sunt 700 de voturi. Dar trebuie să scoatem încă 3.000 jumate de voturi curate față de ce am avut până acum, ca să avem câștigăm. Păi, asta este o concluzie bună. Deci următoarele 2 zile focus pe adresele de e-mail, da? Acum în BN se va stabili calendarul exact pentru turul 2. Deci focus pe adresele de e-mail și apoi focus pe scos oamenii la vot. Deci corecturile de adrese faceți-le în HubSpot începând de astăzi, toate care le verificați și vă uitați voi care au zis că n-au primit. Mai uitați-vă odată, poate un spațiu în plus sau vreun căcat care nu se vede din prima. Deci corectura se face în HubSpot pentru că încărcarea registrului se va lua din HubSpot cu adresele care vor fi în HubSpot sâmbătă seara când o să dăm drumul la vot. Refaceți, uitați-vă pe lista la care n-au votat.